Filmele care urmează să fie postate pe internet trebuie să fie foarte coerente, trebuie să capteze din prima publicul. Faci dintr-un simplu telefon un obiect comercial care, la fel ca și briceagul elvețian, să folosească la orice. Steampunk-ul reprezentând mai mult pentru el o joacă. Nu există decât dacă ești conectat la internet. Și uităm să ne decorăm scula cu care lucrăm. Dar mergem și dăm bani să mergem la un muzeu al țăranului român ca să vedem secerea, mânerul unei seceri la 1900. Și dacă ai o voce și ai ceva de spus, te poți face auzit. Cum ar fi arăta lumea noastră dacă în locul altor energii convenționale astăzi ar fi forța aburului?